Am pornit camera. Bun, deci merge pe un sens acum. Dăm, da, păi da, bun, dar acum l-am prins. Dă Y-ul așa. Bun, dă-i jos. Atât, dă-i sensul invers la broșă. Păi nu l-am prins în cameră, acum îl dai. Așa. Bun, atât. Hai să facem la masă. Ajunge la mașină, atât. Dă-l în poziția de demontare. Nu o lași mai la vale?